Salutare lume! Uitați și voi am primit astea două decuri cu casete. Nu știu dacă sunt funcționale, dar am să le probez aici pe videoclip. Dacă au probleme sau ceva am să le disfac și am să repar defectul. Așa, deci prima dată am să încep cu ăsta Philips și pe urmă cu ăsta Sony. Deci la prima vedere se poate vedea că a mai fost umblat înăuntru, nici măcar nu a fost pusă cum trebuie. Partea asta de sus de aici la capac. Așa, uitați să vă arăt și partea din spate. Cam așa arată partea din spate. Deci are și partea digitală, partea lipoaxal. Acum am să-l bag în priză. Deci l-am băgat în priză. Acum văd că o pornit. Deci acum o rămas așa. Și acum au ieșit. Da, și voi ce caseta am găsit aici înăuntru. Da, se vede de ce s-a blocat. Da, pentru chestia asta am să îl disfac și am să scot banda asta afară. Deci acum am să-i scot capacul. Deci cam așa arată în interior. Uitați și voi ce are aici la partea de casetă. De acum nu știu de ce are chestia aia acolo. Nu știu ce este, cred că e mizerii ceva. Uitați și voi de ce e lipit aici. Se rupe foarte greu. Probabil că e tot de la casetă. Deci dau să închidă. Uitați și voi. De aici s-a blocat. Dar văd că tot se deschide singur. Da, deci am reușit să-l desprind. Văd că tot îmi dă afară, nu știu de ce. O să fie ceva. Acum văd și ăsta e un motoraș. Nu știu de ce îmi tot dă afară. Deci dau să-l închid. Deci tot de casetă blocată. Deci acolo se poate vedea înăuntru că sunt niște lamele. Acum am văzut și bucata asta de plastic care stătea aici blocat. Acum nu știu de unde e bucata asta de plastic. Dar cred că vine băgat undeva pe aici. Deci chiar nu știu de unde poate să fie. Oare să fie de aici din față sau pe de desubt. Dar nu cred că e de aici de desubt. Acum l-am scos din priză ca să nu mai iasă în afară. Deci văd că are
pârghia asta de aici. Uitați, partea asta de aici nu se mai mișcă absolut deloc. De fapt, nu se mișcă automat, se mișcă așa de capul lui. Uitați și voi. Deci acum mi-am dat seama cum vine, uitați și voi, deci vine deasupra. Deci în momentul când îl închid, el vine așa și coboară în jos. Și pe urmă când dau să-l deschid, vine așa. Deci ăsta e sistemul. Numai că din ce am observat eu aici, este că bucata asta de plastic trebuia să aibă un glinci aici, care să meargă pe cursorul ăsta și vedeți și voi că este rupt. O să trebuiască să-l fac din ceva. Chiar am să caut ceva să pot face înapoi. Deci uitați și voi aici cum am reparat piesa asta. Uitați așa. Deci cam așa trebuia să fie. Acum când am să-l pun aici, prima dată am să-l potrivesc partea asta de aici. Acum au intrat. Pare că stă puțin o leacă cam blocat. Deci cam așa merge. Acum vine înapoi. Deci cam ăsta-i. Acum am să pun o casetă și am să verific dacă funcționează cititorul. Oricum, ca chestii, am văzut și eu capul ăsta de redar. Uitați și voi cum arată. Deci eu n-am mai văzut așa ceva până acum. Uitați și la banda asta cu fire. Uitați numai câte fire are aici, câte trasee are pe banda asta. Și ca alte chestii, uitați, transformatorul e destul de mare, are ieșire pe mai multe tensiuni, duce pe placa aia de acolo de jos cu puntea de diode. Uitați și condensatorii de filtraj 4700 de micro, vedeți și voi, are și de la Elna acolo. Are integratele astea pe aici de DSP, are operaționale.
Aici are, cred că e butonul de volum aici, dar vedeți și voi, nu-i conectat nicăieri, deci potențiometrul ăsta e lăsat liber, e controlat numai cu motorașul. Uitați, aici are și un JRC din ăla 2068. Deci foarte mulți condensatori de calitate. Aici are partea de preamplificare, uitați și voi, deci dacă ar fi să mă uit la placa asta, uitați, băgat ca într-un socket. Aici se văd niște condensatori, aici integrate, foarte multe. În rest, acum am să-i dau drumul și am să fac o probă. Deci acum am să-i pun o casetă. Acum am pus caseta asta. Să dau volumul mai tare. Îi dau la maxim. Pare că volumul este unul cam încet. Uitați aici partea de stabilizare. Să mă prezint într-un video echipat de limon, nu vreau altceva decât să dau de roate ca poți să zici mei. Doar atât ai timp să fac, să mor, să puci, să puci, să puci, să craci. Nimeni nu te dă ce trăiesc așa. Ești socul la microfon, sunt eu, Borfaș. Vede, Chedi Mafiotul. De acum pun pe versul. Dar v-am trimis în scrie, v-am spus tot respectul meu, mi se putea întâmpla și mie. Încrederea e un lucru mult prea de valoare, fiecare zi are n-ajunge să rămân în picioare. V-am iubit, mă, frații mei, dar v-am trimis în scrie, v-am spus tot respectul meu, mi se putea întâmpla și mie. La fel ca Costa Nostra, fan de limon, sânge latin, niciodată nu se vede atunci când iubim, pe față se citește. Nu mai respect, te urăsc sau te iubesc, nu faci decât să îți zâmbesc. Ți prietenii aproape, sunt nici mai aproape, trebuie să știi întotdeauna cine poate și ce poate. Căci aici nu-i vor, nici de cum de soartă, ai călcat un pic greșit. Nu știu cine este toarna, am o grămadă de dușmani care mă vor ține minte, dar pe ghinionul lor sunt un pas înainte. Ne urâm de moarte, totuși nu se apropie de mine. Sunt omul cu 1000 de fețe și știu asta foarte bine. Dacă pot să-i fac pe față, îi fac pe față. Dacă trebuie să fiu parșiv, sunt parșiv. Știu că sunt respectat, dar totodată sunt privit. Dușmani la fel ca mine așteaptă pasul greșit. Încrederea e un lucru mult prea de valoare, fiecare zi are n-ajunge să rămân în picioare. Deci, până la urmă l-am reparat. Așa, nu a avut o defecțiune gravă, chiar a fost una simplă. Acum am să îi pun capacul înapoi și am să trec la următorul, la Sony. Acum am să vi-l arăt pe ăsta, deci tot la fel, nu știu dacă funcționează și nu știu nici cum funcționează. Așa, uitați și voi câte funcții are. Uitați aici și cap de cititor are. Uitați seria și toate chestiile pe care le are. Acum aici în spate, uitați modelul, tot ieșirile,
Așa. Acum am să-l bag în priză. L-am băgat în priză. S-au aprins toate beculețele. Se dau open la caseta asta. Văd că nu vrea să funcționeze. Ăsta la fel nu funcționează. Toanele astea le setez și o leacă așa. Uitați că mulți de pe BC pur și simplu nu funcționează nimic. Deci am să-i dau capacul jos. Deci acum, după ce am desfăcut șuruburile de la capac, am să-i scot capacul afară. Deci cam așa arată. Acum la prima vedere văd plăcuța asta de aici. Dar după cum arată, cred că așa au fost proiectate de fabrică. La prima vedere, uitați, condensatorii de filtraj. Deci 16 volți, are unul 25 de volți, 10.000 de micro. Are tranzistorii ăștia, are circuite integrate, chiar foarte multe. Așa. Are un CEO ăsta 4570, este un operațional cu intrare sensibilă, ceva 4,5 microvolți. Aici mai are alt preamplificator, iar încă un rând de tranzistor pentru stabilizare. Mai are aici în spate alt circuit de preamplificare. Aici e partea de B și C, adică de la dubli. Aici sunt memoriile. Aici în față, uitați, deci dacă aveam telecomanda puteam să controlez volumul din telecomandă, dar asta e volumul din registrare. Acum văd că părțile astea sunt separate, așa, deci nu e ceva comun. Acum, după cum pare, da, și voi aici banda pe care o avut-o s-a copt și uitați și voi ce urme din alea negre au lăsat acolo. Dacă pun degetul pe vaselina aia sau ce este, mă lipesc pe degete. Așa la fel și în partea asta altă, încă aici au rămas o bucată mică de bandă, de cureluș din aia, dar aici nu a mai rămas deloc. Uitați, deci mai are și pe partea asta la altă. Uitați aici. Și aici e rupt tot. Deci curelușile sunt terminate. Aici defecțiunea este un pic mai gravă, deoarece eu nu am curelușile astea și am niște cureluși, dar nu știu dacă o să vină pe modelul ăsta. Așa că am să vă mai arăt aici prin înăuntru. Uitați, mai are încă două operaționale 4558 și mai are și alte condensatoare, așa că am să încerc să refac măcar una din părțile astea. Deci am înlăturat partea asta de bord, așa, dar n-am scos niciun fir de aici, numai partea de ground. Așa, deci acum au rămas astea două din față de aici. Am dat jos protecția asta, uitați și voi, deci nu se dă chiar greu, deci se dă foarte ușor.
Acum am să trec mai departe. Uitați și voi că tot trebuie să dispac aici ca să pot băga curelușa asta mică. Așa, și acum am văzut că curelușa asta este cam mare și nu face servici. Așa, da, și voi cât e de greu. Deci o să trebuiască să mai caut cureluși și să văd, poate găsesc. Poate găsesc una bună. Am să-l montez înapoi. Din păcate n-am să vă pot arăta cum se aude sau cum funcționează acest deck, deoarece nu am curelușile alea de transmisii pentru motorașele astea de aici. Deci are un motoraș aici cu o curea din aia mică și una cu o curea din aia mare și lată. Nu le am la mine. Oricum, dacă le aveam și le puneam aici, ar fi funcționat. Deci na, am să-l montez înapoi și am să las așa deocamdată. Deci cam ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.